Bine, am regăsit la episodul 3 din Castle Clash. Haideți să vedem ce se mai întâmplă. Ok, uitați că ne-am mai luat un erou. Stați să-l vedeți. Uitați-l. Town Hall 13. Fine. Rău de tot. Durează 8 zile să se facă artefact. Chestionăm. Vreau să fac toate carulele de tei, uitați și voi. Dar haideți să vedem cum e cu ăsta ea. Comic-Con. Cum e, mă? Oh, nu, ce fain arată, mă, ești nebun. Bun, și haide să mergem la atac. Nu? Aoleu, pe de acum numai dă-și ne dă. Puii mei. Mama mea. Ce aici, mă, frate? Hai pe ăsta, în puii mei. N-am ce să-i fac. Vai, deja a murit ăsta. Și o să muri și de data aceasta. Vă garantez. Vă garantez că o să murim. Și de data aceasta, păi da. Am mai rămas decât cu el. Cu ea, pardon. Ia uitați, mi crește viața. Haideți să vedem. Ia și nu veni, mă. Asta n-are tohal mare. Are tohal mic. Și pa, mi-e distrusă. Bun. Asta e deja gata. Aia mai durează un minut. Bun. Era singură cât mai mare tohal e tot jocul. Scuzați că casc, dar abia m-am trezit și eu. Aoleu. Abia m-am trezit și eu și na. Dacă timp filmăm de 4 minute și nu prea mai avem ce să facem. Ăsta e de level 5, pardon, scuzați-mă. De level 5 ăsta și de 6 o să arate ceva de genul. Pe toate 4 am vrut să le fac de 5 ca să fie mai rezistent. Haideți să vedem ușor.
Atac. Eroe Saltar. Will. Resurse. Wow, Illuminati. Bun, deci am uitat cum am devenit de el, puteți să cred. Ok, și cam atât și cu acest episod, ne revedem. Dacă vreți să mă adăugați în joc, mă cheamă David vs. Achiu. vs. Achiu cu litere mari și D cu literă mare. Uitați, asta spune. Unde-i, mă? Bă, unde mi-apare numele? Opa. Ce bun e nu Dominator, mă, sau Virgin, ăla cum... Present, ăla să Present. Ok, și cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare.